În materialul de astăzi vă prezint următoarele subiecte. Acordul mediat de dictatorul belarus Alexander Lukashenko pentru a pune capăt rebeliunii armate a grupării Wagner sugerează că părțile implicate ar putea încă să negocieze detaliile acordului. Surse ruse au speculat că rebeliunea Wagner are deja un impact pe scară largă asupra structurii de comandă rusă. Autoritățile ruse l-au arestat pe generalul de armată rus Sergei Surovikin pe 28 iunie, indicând posibil faptul că Kremlinul intenționează să epureze Ministerul Apărării de figurile considerate neloiale. Kremlinul va încerca probabil să echilibreze dorința de a atenua disprețul larg răspândit față de figurile conducerii ale Ministerului Apărării rus, care au alimentat rebeliunea grupării Wagner, încercând de asemenea să-i lipsească pe cei care ar fi simpatizat cu rebeliunea. Belarus a ratificat în mod oficial un acord cu privire la înființarea de centre comune de instruire ruso-belaruse în Belarus pe 28 iunie. Ministrul rus al apărării Sergei Shoigu a purtat o conversație telefonică cu șeful statului major general al forțelor armate din Republica Islamică Iran, generalul major Mohammad Bagheri, pe 28 iunie. Rapoarte neconfirmate susțin că poliția militară rusă ar fi reținut comandanții grupării Wagner în Siria. Forțele ucrainene au efectuat operațiuni contraofensive în cel puțin 4 sectoare ale frontului din Ucraina. Forțele ruse și ucrainene au efectuat atacuri la sol în apropiere de Kremina, Bahmut și în vestul regiunii Donetsk. Ziua 491 a războiului din Ucraina, The Hayun Project, a citat date de urmărire a zborurilor pe 27 iunie, sugerând că avionul finanțatorului grupării Wagner, Yevgeni Prigozhin, a decolat de pe aerodromul Makiivski din Belarus către Rusia și a zburat la Moscova și apoi a decolat imediat spre Sankt Petersburg. Fostul ofițer rus și proeminent blogger militar, critic, Igor Girkin, a susținut că Prigozhin s-a întors în Rusia pentru a negocia cu oficialii ruși nespecificați și cu Consiliul Comandamentului Wagner. Surse ruse au continuat să speculeze detaliile acestei înțelegeri pe 28 iunie. Un blogger militar rus afiliat al grupării Wagner a postat un interviu cu un luptător Wagner din Belarus, în care luptătorul susținea că Wagner a deschis o nouă direcție de luptă în Belarus și că unii luptători Wagner vor lucra în Rusia, în timp ce alții lucrează în Belarus. Institutul de opoziție rus Meduza, citând o sursă din cadrul Ministerului Rus al Apărării, a susținut că doar 1000 de luptători Wagner au mers în Belarus cu Prigozhin. Canalul de opoziție din Belamova a susținut că, de asemenea, imaginile prin satelit din 27 iunie arată construcția unui nou obiectiv militar în raionul Osipovici, care nu era vizibil pe 13 iunie, sugerând că imaginile ar putea arăta construirea unei tabere de antrenament a grupării Wagner în Belarus. Nu este clar dacă construirea obiectivului militar a apărut înainte de anunțul acordului Prigozhin-Lukashenko din 24 iunie, iar Institutul pentru Studiul Războiului nu poate confirma în mod independent dacă obiectivul este în vreun fel legat de gruparea Wagner. Un proeminent blogger rus a susținut că rebeliunea Wagner a provocat epurări la scară largă în rândul cadrelor de comandă a forțelor armate ruse și că Ministerul Apărării din Rusia trece în prezent printr-un test de blocare pentru loialitate. Sursa de opoziție rusă, The Moscow Times, a raportat pe 28 iunie că 2 surse apropiate Ministerului Apărării au confirmat că autoritățile ruse l-au arestat pe Surovikin pentru că a ales să se alăture lui Prigozhin în timpul rebeliunii. The New York Times a raportat pe 28 iunie că oficialii americani informați de către structurile informaționale americane au declarat că Surovikin avea cunoștințe anticipate despre rebeliune, dar că serviciile de informație americane încă încearcă să stabilească dacă Surovikin a susținut direct efortul lui Prigozhin. Kremlinul va încerca probabil să echilibreze dorința de a atenua disprețul larg răspândit față de figurile de conducere ale Ministerului Rus al Apărării, care au alimentat rebeliunea lui Wagner, încercând de asemenea să-i lipsească pe cei care ar fi simpatizat cu rebeliunea,
iar segmentele ale comunității ultranaționaliste pro-ruse și pro-război l-au criticat în mod obișnuit pe Gerasimov și pe ministrul rus al apărării Sergei Shoigu pentru gestionarea războiului din Ucraina. Obiectivul declarat al lui Prigojin de a-i înlătura cu forța pe cei doi generali sugerează că Kremlinul ar putea vedea pe Gerasimov și pe Shoigu ca nepopulari și această nepopularitate este o amenințare directă la adresa capacității lui Putin de a-și păstra sprijinul în rândul circumscripțiilor cheie și al armatei. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Blogheri militari ruși au susținut că piloții ruși au refuzat să lovească convoaiele Wagner și polițiștii de frontieră ruși care au refuzat să deschidă focul asupra grupării Wagner se confruntă acum cu urmări penale nespecificate. Kremlinul ar putea pedepsi militari ruși de rang inferior pentru a crea țapi spășitori suplimentari pentru răspunsul lor la rebeliune, deși refuzul de a se opune ordinelor legale și directe ar fi un motiv pentru curțile marțiale în orice armată din lume, iar un ordin de a trage asupra forțelor angajate în rebeliune armată ar putea fi pedepsit. Presa din Belarus a raportat că deputații bieloruși au adoptat un proiect de lege privind ratificarea unui acord între Rusia și Belarus privind înființarea și funcționarea antrenamentului de luptă, centre de pregătire comună a personalului militar bielorus și rus. Ministrul apărării din Belarus, Victor Krenin, a remarcat că principalele sarcini ale acestor centre de antrenament sunt unificarea antrenamentului de luptă de către forțele ruse și bieloruse. Presa rusă a informat că Shoigu și Bagheri au discutat chestiuni bilaterale militare și tehnico-militare, cooperarea, securitatea regională și situația internațională mai largă și au anunțat intenția de a aprofunda dialogul bilateral și de a dezvolta contracte suplimentare de apărare. Bagheri este responsabil pentru politica militară iraniană și îndrumarea strategică și s-a întâlnit anterior cu Shoigu la Moscova în octombrie 2021. Canalul de televiziune din Arabia Saudită, Al-Haddad, ar fi declarat pe 27 iunie în emisiune directă că poliția militară rusă l-a reținut pe șeful filialei Wagner din Siria și alți 3 comandanți Wagner de rang înalt și a vizat birourile Wagner din Damasc, Hama și Deir. Postul de știri rus Comersant a raportat că comandantul lui Wagner, Dmitri Utkin, a negat ulterior aceste afirmații privind arestarea personalului Wagner în Siria pe canalul său Telegram. Forțele ucrainene au efectuat operațiuni contraofensive în cel puțin 4 sectoare ale frontului, iar statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene desfășoară operațiuni ofensive în direcția Bakhmut de-a lungul graniței administrative din vestul Donetsk, estul Zaporojie, în vestul Zaporojie. Ministerul rus al apărării a susținut că forțele ruse au respins atacuri ucrainene la sud de Kremina, iar ministrul ucrainean al apărării Oleksiy Reznikov a declarat într-un interviu pentru Financial Times, publicat pe data de 28 iunie, că evenimentul principal al contraofensivei ucrainene nu a început încă. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.